cel puțin ultimul meci, am demonstrat că încă nu avem forță. Dar ce s-a întâmplat? E totuși conduși cu 2-0. Da. Asta e mentalitatea noastră a fotbaliștilor români. Avem 2-0 din minutul 10 și pierzi la modul care pierdut. Imediat cum am fost egalați, am reușit să le punem din nou probleme, dar n-am mai avut timpul necesar pentru a întoarce rezultatul. N-am mai câștigat de 3 etape consecutive acasă, e o presiune în plus pe noi? E o presiune la fiecare meci. A început deja să devină o problemă faptul că nu câștigăm meciurile acasă. Sunt puncte importante care noi le pierdem cu foarte mare ușurință. Putem vorbi doar de ghinion, în condițiile în care am pierdut atâtea puncte? Ok, a fost și ghinionul, dar acum, după acest meci, după ultimul meci, n-a mai fost ghinion, a fost valoarea noastră, care, din păcate, nu valorificăm, nu profităm de calitățile noastre. Pentru că suntem o echipă bună, sunt jucători buni aici la Botoșani, dar trebuie să jucăm toți. Eu știu, asta a fost ca aleasă de antrenor să faceți pasul înapoi sau automat? Nu e adevărat. El mereu, chiar și indicațiile la pauză au fost să stăm cât mai sus în terenul advers, în locașe, dar neputința a făcut să nu-i ascultăm sfatul. Sub nicio formă sfatul lui nu a fost să facem pasul înapoi. Dacă făceam pasul înapoi, probabil făceam o modificare care băga un fundaj în plus, cu un mijlocaș, dar nu. Am rămas în aceeași formulă. Dar care ar fi explicația pentru ineficiența atacanților? Ineficiența atacanților stă în puterea mijlocașilor și fundașilor. Pentru că noi trebuie să le dăm mingile. Ei, dacă nu au ocazii, cu toate că la Calatis noi am avut ocazii. Probabil lipsa de concentrare și faptul că a fost 2-0. Ghinion pot să numesc acel autogol al lui Poverlovici, care a avut prin planul la... Noi am discutat cu el, l-a vrut să trimite mingea în out, chiar în corner, dar nu a reușit. A fost acea execuție nefericită. Apropo de Poverlovici, este not pentru acest meci? Încă nu s-a definitivat totul, dar nu văd de ce nu ar fi. Nu crezi că ar trebui totuși o sancțiune pe linie sportivă? Pentru ieșirea lui? Nu știu ce ați auzit voi, dar eu cred că s-au amplificat puțin lucrurile. Cu toate că era o problemă care, în opinia mea, trebuia să rămână la nivel de vestiar. Da, numai noi să știm. Am înțeles că a fost o ieșire, dar, v-am spus, puțin amplificat. Permici că mai ai avut șansa de a da gol în noi. Da, asta ce vă spuneam și mai devreme, probabil nu mă concentrez destul de mult, probabil nu-mi doresc foarte mult. Ar trebui să-mi revizuiesc și eu comportamentul. Pentru că, da, în ultimele 4 meciuri am avut o ocazie mare de gol și nu am reușit să